V-ați întrebat vreodată cum arată un basm transformat în piatră? Un loc unde cavalerii și regii parcă încă pășesc pe aleile fortăreței? Astăzi vă invit să descoperim împreună un astfel de loc. Bine ați venit la Bastionul Pescarilor din Budapesta! De la primii pași, ești învăluit de o atmosferă atemporală. Turnurile conice se înalță spre cer ca niște santinele tăcute. Privirea ți este furată imediat de panorama copleșitoare. De aici, Budapesta se așterne la picioarele tale. Dunărea curge leneșă, iar maestoasa clădire a Parlamentului domină orizontul. Coborâm treptele pas cu pas și fiecare unghi ne dezvăluie o nouă perspectivă, un nou detaliu arhitectural. Construit la sfârșitul secolului al XIX-lea, bastionul nu a avut niciodată un rol de apărare. A fost creat pur și simplu pentru frumusețe, pentru a oferi un cadru spectaculos bijuteriei de lângă el. Fiecare arcadă, fiecare balustradă sculptată, fiecare statuie pare să spună o poveste despre istoria bogată a Ungariei. Priviți acești cavaleri, parcă stau de veche de secole. Dar oricât de spectaculos ar fi bastionul, el servește și ca o anticameră a gloriei. Priviți cum arhitectura sa încadrează perfect capodopera gotică din centrul pieței, un loc ce a fost martor la încoronarea regilor și la cele mai importante evenimente din istoria națiunii. Aceasta este Biserica Matia. Chiar și văzută doar din exterior, este copleșitoare. Acoperișul său, ca un mozaic viu colorat, este inconfundabil. Detaliile gotice sunt o mărturie a măestriei artizanilor de odinioară. În piața din fața bisericii, coloana Sfintei Treimi se ridică solemn, un monument ridicat în amintirea victimelor ciumei. Totul aici este o armonie vizuală rară. Și, în inima bastionului, veghează fondatorul națiunii, Sfântul Ștefan I, primul rege al Ungariei. Statuia sa ecvestră, impunătoare, este înconjurată de basoreliefuri ce descriu scene cheie din viața sa. Este ca o lecție de istorie sculptată în piatră, scene înghețate în timp. Ne plimbăm mai departe pe terase, pe sub arcade păzite de statuile celor 7 căpetenii maghiare, fondatorii națiunii. Te simți ca și cum ai păși printr-un coridor al istoriei. Fiecare colț oferă o nouă surpriză, o fântână elegantă, o scară în spirală ce pare desprinsă din povești, sau pur și simplu o bancă așezată perfect pentru a te opri și a admira frumusețea din jur. O plimbare prin Bastionul Pescarilor nu este doar o vizită turistică, este o imersiune într-o lume a fanteziei, un loc unde arhitectura devine poezie. Sper că v-ați bucurat de această plimbare prin tărâmul de poveste al Bastionului Pescarilor, dar aventura noastră în acest loc magic nu s-a încheiat. Am explorat exteriorul, însă adevărata comoară, explozia de culoare și istorie, se află dincolo de aceste ziduri. În următorul clip vom deschide porțile grele ale Bisericii Matia și vom păși în interiorul său spectaculos, unde vitraliile și picturile murale spun povești de sute de ani. Este o experiență pe care nu vreți să o ratați. Dați click pe iconiță și urmăriți în continuare vizita în interiorul Bisericii Matia. Vă mulțumesc pentru vizionare și pe data viitoare!